te binecuvinteze și El să-ți dăruiască un timp binecuvântat cu familia, sărbători împlinite, că tot ne apropiem de sfârșitul anului 2021 și începem un nou an. Ce vă doresc, dragii mei, este ca anul acesta să vă aducă multă împlinire, multă binecuvântare, multă dăruire pentru Dumnezeu. Dacă nu v-ați dăruit în 2021, să încercați să vă dăruiți mai mult în 2022. Acest video nu este să mă laud, nu îmi stă mie bine să mă laud, nu m-am laudat, cei care mă urmăriți de mult timp știți lucrul acesta, dar este ca și un îndemn. Focalizează-te pe o familie. Sunt multe familii în țara noastră care trec prin situații foarte grele. De exemplu, astăzi am trecut cu Vali pe o familie amărâtă, n-avea nici cu ce să-și încălzească mâncarea, n-avea un aragaz, n-avea o masă pe ce să-și pună ceva de o coală cu ciorbă, să stea și ei ca oamenii în preajma sărbătorilor. Nu aveau nici măcar o oală, în primul rând, în care să facă mâncare. Nici măcar o oală nu aveau în ce să-și facă mâncare și sunt 15 copii? Da. Câți erau? Sau 16? 15. O droaie de copii. Le-am dus și noi o ciungă, le-am dus ceva să... Na, pe perioada aceasta. Este ca și un îndemn. Roagă-te lui Dumnezeu. Facerea de bine de obicei se ține în ascuns. Lucrul acesta poate că nu aștept să primesc răsplată din partea lui Dumnezeu pentru ce am făcut. Și îmi doresc ca să te motivezi să poți face ceva. Du-te, cumpără 10 portocale, cumpără 3-4 bomboane și du-te, du-le acolo unde știi că este nevoie să ajuți și să fii și tu o binecuvântare la rândul tău. Pentru că atunci când vei ajunge în cer, coroana care să-ți stea pe cap să lumineze și să fie o binecuvântare pentru tine. Nu spun lucrul acesta să-l faci pentru a te lăuda, pentru că eu am spus-o public, poate că în momentul de față nu o să primez răsplată pentru ce am făcut, dar o fac să te motivez pe tine. Du-te și fă și tu ceea ce ai învățat că Domnul Iisus Hristos a făcut cât timp a trăit pe pământul acesta. A făcut bine tuturor oamenilor din jurul lui și asta ne învață Domnul Iisus Hristos, facerea de bine, dărnicia. Sunt lucruri pe care trebuie să le aibă în vedere un samaritean. Fii un samaritean, fii o binecuvântare, pentru că este o perioadă dificilă, într-adevăr. Cineva m-a certat și mi-a spus, Dani, nu mai vorbi de acest subiect, că nu este o perioadă, nu traversăm într-o perioadă dificilă. Eu cred că, într-adevăr, chiar trecem printr-o perioadă destul de dificilă. Nu mai sunt vremurile care au fost și nu se vor mai întoarce niciodată vremurile pe care le-am trăit în 2019. Așa că este timpul cel mai potrivit să iei 50 de lei, să faci un pachet și să te duci la o familie. Îți garantez că dacă îți vei pune la inimă acest lucru și vei pune deoparte 50 de lei luna asta și te vei ruga lui Dumnezeu și vei spune lui Dumnezeu, Doamne, astăzi am 50 de lei pe care vreau să îi dau acolo unde crezi tu că este nevoie. Eu îți garantez că în următoarele zile Dumnezeu va pregăti contextul și îți va pregăti cadrul potrivit și îți va răspunde rugăciunii tale. Dar doar pune-ți la inimă acest lucru. Ia 50 de lei și spune, Doamne, ăștia sunt pentru tine. Unde te găsesc? Unde pot să-i duc? Și îți garantez că Domnul Iisus Hristos îți va deschide ușa și îți va pregăti contextul să poți ajunge în familia care poate plânge pentru portocală, poate pentru, nu știu, niște copii mici, 4, 5, câți ani aveau Vali, că erau copilași. De la 2 până la 12. Și toți stau într-o cameră prăpădită în care atunci când am intrat în ea, mirosea efectiv a fum. Zici că era aia fumat, îmi pui porcul la fumătoare. Nu știu cum trăiesc, nici lumină nu au, eu te-și cățelul la săracul. Județul Giurgiu aici, nu? Da. Județul Giurgiu. Îi binecuvintez pe toți giurgenii noștri. Giurgenii.
Georgiene. Și dacă este cineva din Giurgiu care vrea într-adevăr să binecuvinteze familia asta, vă pot pune în contact personal cu această familie. Duceți-vă și ajutați. Și nu numai, sunt zeci de mii de familii care au nevoie. Dar puneți la inimă 50 de lei. Doamne, banii ăștia sunt pentru tine. Unde te găsesc? Du-mă acolo unde trebuie să duc acest pustiu de bine. Dumnezeu să te binecuvinteze. Cam ăsta este materialul. Nu o să mai pot posta decât unul pe săptămână. Dar și așa nu mă las, merg înainte. Tot ce pun pe canalul acesta este o mărturie pentru a dovedi că Iisus Hristos este Domnul. Așa că vă spun de pe acum sărbători fericite, sărbători binecuvântate și ne vedem unde? La începutul anului 2000, înaintea anului 2022. Deci probabil undeva pe 30, 28, 29, 30, nu știu exact. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Vă binecuvintez de aici, din mașina lui fratele Vali, fratele lucrător, și el vă transmite sărbători binecuvântate. Exact. Zile, că acum te vede din toată... Stai că eram atent la trafic. Da, vă doresc sărbători binecuvântate cu Domnul și, cum a spus și fratele Dane, cât aveți ocazia, faceți un bine. Dacă nu, tot anul, măcar acum de sărbători, când e frig, iarnă, și au și ei nevoie de ceva cald, poate se simtă și că s-a apreciat, nu singur. Doamne ajută! Doamne ajută! Prea iubiților, nu uitați că tot ce faceți, să faceți din dragoste, căci dragostea acoperă totul, crede totul, nădăjduiește totul, dragostea nu va pieri în legi. Cu voi a fost Daniel Popescu și fratele lucrător Vali. Doamne ajută! Ne vedem cu ajutorul lui Dumnezeu, nu mâine, dar data viitoare. Săptămâna viitoare.